La un nou episod din Clash Royale. Din câte vedeți, nouă carte pe Clash Royale. Este bine ce-au băgat. Costă bani. Nu bag bani în joc. Ne plăcea emoticonul ăla. Mi-a picat Royal Delivery, e frumos. Și hai să începem. Dacă vă întreb, asta este de-acum meu. Dacă vă întrebați, eu mi l-am schimbat că în arena 12 nu mai merge. În arena 12 merge ăsta. Și hai să dau un meci. Dacă vă întrebați de ce mă uit uneori aici, mi s-a mai întâmplat să mi se închidă un videoclip. Eu postam, vorbeam într-una, nu mi-am dat seama că mi s-o închis, după aia când am vrut să-l opresc, m-am uitat și mi-era închis videoclipul. Și asta e un pic cam nașpa. Am dat un pic cantare, sper că nu v-am spart urechile. Oameni buni, sper că nu m-am spart urechile, scuzați-mă. Ba da! Uitați! Atacul special, Wizard cu Witch. Nu știe niciodată că o să piardă. Băgăm Giant Skelton. Dacă mă întrebați de unde am decul ăsta, nu eu l-am făcut, l-am luat din clan de la mine. O să și vi-l arăt. Mi l-a dat Cristi Roș, îi mulțumesc pe această cale că mi l-a dat, că pot să vă arăt și vouă cum mai dau și o winuri pe babă! Oh my god! Vedeți, oameni, cum era să-mi iei Keep Tower-ul! Mamă, oameni buni! What? Văd că cineva este live la War. O dai cu Eddie. După cum vedeți, sunt locul 46. Și imediat cred că o să primesc mare kick dacă nu-l întrec pe Eddie. Se ține pe șoti băiatul, dar l-am întrecut. Dar l-am trecut de mult. L-am întrecut pe băjat. Cine e asta? Asta este Darius. Apropo, ne mai aici și cu Deniț. Salut! Și vreau să iau emoticonul. Hai să... Nu. Vreau Legendary King Chest. Da, și eu. Sper să ajung pe videoclip la Legendary King Chest. Tu crezi, Deniț, că poți să ajung pe videoclip la Legendary King Chest? Da. Mersi. Dar eu nu prea cred. Ba da. Eu nu cred asta. Asta e foarte bun și care are legătură. Showtime. Showtime. Ce de ce? Băiatul este blindat? De unde am Da. Mi-a luat turnul! Nu! Trebuie să dăm acolo repede un fireball! Dacă nu dăm fireball, nu-i distruge geamul turnul! Mamă! Sunteți nebuni! Mamă, taci! Bagă scheletul în armă. Oh my gosh! Bagă scheletul Taci! în armă. Nu bag! Săditul ăla de sus, așa. Am rezistat. Doamne, nu știu cum d-am rezistat contra atacul ăla. Nu știu cum d-am rezistat. Bzz. Ți-vă un dai în cor. De ce l-ai băgat?
elixir să mă apăr. Nu mai am elixir să mă apăr, deci o băgat el și o să-mi iei turnul. Da. Na, și eu cu ce mă mai apăr acum? Zi tu mie, cu ce mă mai apăr? Tu trebuie să bagi el acolo, că nu puteam să-l iau turnul. Pleacă aici. De lângă mine. Și... Wow, bă, ce oameni, bă, joacă la oră. Și oră trecut, doamne, la câte că ți-o adus. Dacă mă întrebați... Uite cu asta care l-am eu. Când am luat parking și ai suizat, le-am băgat, dar nu e asta. Înainte să iau sparchii de peș. Ăsta e de cum am urmat. Mergeam mega bine. Dacă furoj de Lee Barbarian, băieți, ăștia sunt cei mai tari. Din păcate de Lee Barbarian n-au făcut rost. Da, nu-i nimic. Băgăm una bucată. Loc de geam. Băgăm una bucată. Hogi, hai că fac hogi. Apă așa, hogi. Ce ziceți? Da, un update, numai să-i fac update la 1. Și pentru XP. Bă, și-au făcut level 10 atât în afară de Royal Ghost și Inferno. Vreau să facem jos de toate cărțile. Hey you! Hey you! Share me up, share me up, vreau să iau emote-ul. Că poate ajungem azi la Legendary King Chest. Așa. Oh, ha ha ha. Destructor. Numai cu carte. Cu două ca scuzați-vă. Să nu mi-l omoare de grabă. Uitați un pic asta, uitați ce are. Papa. Gangs. Anyan. Haha, frate. Anyan. Numai videoclipul. Ba da. Și numai eu trebuie să apar. Știu că te-am băgat și pe tine în videoclip, dar tu deși joacă de ca un bebeluș, că ai 4 ani.
Du-te și joacă-te. Nu ne da coronavirus. Du-te și joacă. Du-te și joacă. Nu ne da coronavirus. Da, deja ți-am dat beșiniură. Aniani. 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 Ha-ha! Nu! Că nu mi-am găsit băietul de termin acasă la matematică. Le-am făcut simplu. Nu știu ce a fost cu acest video, dar a fost cu acest episod. A durat un pic cam mult. Cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!